tuturor, eu sunt Ștefania și bine v-am regăsit la un nou episod pe canal. Astăzi o să vă arăt câteva metode de făcut XP. Sunt pe contul meu de cadouri, să putem să închidem... Nu știu cum... Ok. Bine. Acum, o să vă arăt câteva metode de făcut XP, deci sper să vă placă. Acesta este contul meu de cadouri și sper să fac cel puțin level 6. Deci, dacă vă place acest episod, dați un like, abonați-vă la acest canal și sper că v-am ajutat. Să începem. Prima oară, hrăniți animalele. Eu doar un câine aici. Eu l-am hrănit fix acum. Puteți, dacă aveți mai multe animale, intrați și la shop la animale, puneți-și la nu știu. Nu mai știu cum era. Și le dai la animale tale și pune la favorite și le dai la toată mâncarea. Hai, următorul modul să intrăm apartamentele voastre. Era să zic dumneavoastră, what? Luați toate diamantele. By the way, frate, ce-am zis? By the way, dacă luați diamantele, faceți diamante. Adică am 17 diamante. Am zis și un by the way acum. Wow. Ok, acesta a fost al doilea mod. Să trecem la următorul. Ok, în fiecare zi trebuie să săriți în piscină, că vă dă 15 XP par. 15. Hai să uităm aici, repede colț? Cât? 15, da. Ok. Următorul lucru pe care îl puteți face este să mergeți aici la Treble, nu știu, n-am pronunțat bine, știu, la Open Apartments. Și puteți să puneți la Fable pe ăsta și pe care îl vreți voi, și dați aici. Da, Enter. Revenim după ce se deschide peste 5000 de ani. În sfârșit am intrat și eu pe acest server. Am uitat să vă zic. Eu fac XP doar când am chef. Că vreau să trec level. De obicei stau pe server și nu fac nimic. Și stau așa. Pe servere. Dar bine, nu poziția asta, în alta pe care o am pe celălalt. Apropo, sunt de... Ia să ne vedem și contul meu. Am YouTuber. Hai să mă dau la favorite. Gata. Ok, gata. Nu știu dacă mai e valabil în... Ok. Dacă dai știu odată inima la unui om, îți dă de XP, nu, doar o dată cred, îți dă. Ok, aici apoi trebuie să intrați, stați puțin că știți doar că nu mă pricep. Da, dau și eu pe roz. Ok. Mamă, habar n-am să fac chestiile astea. Da. Ce-mi place. Ok, uite, asta îl vedeți? Oh my god. Am acoperit tot, stați puțin. Ok, deci aici unde e ăsta, iul ăsta. Apăsați aici. Și nu sunt sigur. Apăsați pe 5 stele sau pe câte vreți voi și pe 2 stele. Și puteți face asta, cred că fiecare zi. Nu sunt sigură. Dar puteți faceți asta și vă dă 15 XP de fiecare dată. Acum mai vorbesc pentru ceva. Cei care au cont de cadouri, o să-i ajut acum. Să vă schimbați tot la profil, să faceți poze. Da. De exemplu, faceți și voi o poză. Hai să punem. Așa, uite la... Deci că e casa de papel asta. Stai, aici am fac o poză. Bine, nu e fixă. Nu m-am uitat la film, dar... Da. Nu e ca casa de papel, în fine. Așa am zis. Ok. Și puneți voi într-o poziție, dans. N-am alt dans, așa că, da. Uite așa și ați făcut
Uite, v-a dat 5 XP, save to device, adică vă salvez în galerie și gata, să trecem la următorul mod. Ok, următorul mod e să comandați, nu știe chestia asta, hai secundă și la fata asta. Un sandwich, da, că e cel mai scump. De fapt, ce mai cafeaua aia, parcă. Da, e dat la asta fata, nu o să-mi dea mie. Of, dă-mi odată. Cum am zis, eu nu fac nimic de obicei să fac XP. Deci, știți că fac XP, deci pe contul ăla principal am făcut level 13. Și la level 13 știți cum am făcut? Pe la sfârșit am făcut asta. Adică am avut chestii să fac XP ca să fac level 13 și de 500 diamante, nu știu ce mai mult. Asta fac eu de obicei. Doar aștept sau pe servere mă plictisesc ca o grămadă. Vreau să fac level 6 pe ăsta pentru că vreau să-mi iau niște armăuri. Nu știu dacă stai plural. Vreau să le iau pe ăsta ăla. Nu știu. Nu cred că v-am zis. Un băiat foarte drăguț. Mi-a dat un armă gratis și am vrut adorabil. Deci primul armă pe contul celălalt, ăla l-am pus și după aia l-am luat din greșeală pe altul. Da. Deci, numărele pe care le vreau sunt ăsta. Nu știu de ce, dar îmi place. Care mai era? Ăsta. Pentru că am văzut că foarte popular și vreau și eu. Și mai era ăsta. 4 numări vreau. Și dacă mai strâng bani, nu știu, mai au ceva. Dar nu cred. Mi-a dat, ok. Asta a fost și modul pe care... modul 3 sau 4, nu mai țin minte fix. Să trecem la următorul. De fapt e același mod, numai că îți comandă lumea. Hai să rugăm dacă ne poate comanda. Stați puțin, pentru că tastatura mea zici că e... Adică, nu știu dacă... Așa se aude. Nu știu de ce am ceva eu la setări, se aude așa. Hai să ducem la aceste fete să ne comande. Ok, și nimeni nu vrea să-mi comande. Vă dau să mai bine să comandați voi pentru că lumea nu vrea... Vă dă în primul rând mai mult XP, iar lumea nu prea vă mai comandă. Nu știu de ce zic. De exemplu, am văzut o fată de level 30 care zicea că n-are diamante și când a întrebat altă fată, adică o prietenă de-a ei era, a zis da și a comandat. Ce mă enervează. Mă enervez cu asta. Etena! Am level 4, what? Sorry. Mă, da, asta nu știu ce are, dar sigur are nu. What the fuck? Odată. Încă mai ales. Aoleu, o să închid videoclipul, dau pauză pentru că s-au foarte rău. În sfârșit, cu o fată care mi-a comandat. Să vă uitați imediat după ce îi dau sandwich-ul cât XP ne dă sus în curs. Hai să-i dăm 4 familia. Da, ok. Văzut, mi-a dat XP. Ok, să trecem la următorul. De fapt, cam ăsta le fac eu XP. Și ultimul mod să facem. Până crăpați. Se numește asta. Eu fac ce pentru că se mișcă. Cred că vă dai 10 XP. Ok, deci dacă v-a plăcut acest episod, dați un like, abonați-vă la canal și ne vedem data viitoare cu un alt episod. Mă gândesc când fac 20.000 de bănuți, o să pranumăr și o să fac și un video. După aia iar o să fac un... ce asta?
După aia chiar o să fac un video în care o să le cumpăr și după aia o să mai fac un cont de cadouri în care ce o să fac? O să-mi cumpăr de 20.000 haine. Da. Pentru că stau cam rău cu hainele, nu găsesc niciodată nimic în hainele mele, adică sunt foarte, nu știu cu ce să mă îmbrac mereu fur de la oamenii ăștia haine. Nu gen că zic că le dau troll. Zic că dacă îmi dai aia îți dau anul. Că nu. Ok, încep să mă bâlbâi pe la sfârșit. Deci cam atât, vă știu că acest video, dați-mi like, abonați-vă la canal și ne vedem data viitoare. Bye!